Vestirul a vorbit noi. Băi, pule, te bagi peste mine. Băi, ce, te bagi peste mine, de ce te bagi în gușa. Bagi în gușa, asta o pus. Mai astru, că mă grăbesc. Vreau să mă conduc, ia, că așa stai ca pe veciu. mă puți. Ei! Ești, băi, Michel Cosule, cu targi. Băi, Silviu, zi să mai merge noi. Hai, băi, să zicem cum îți umblă mâna, un pic, acolo. Un pic de mișcare, băi, Benede. Toată viața a fost un peș. Un peș ordinar. Eu știu dacă o să plec la firma asta. O să plângă mult. O să-mi plâng după meseria asta, după... Nu plâng după...